Bună și bine ați venit la o filmare pentru tarot interactiv, în cadrul căreia vom încerca să răspundem la întrebarea: ce gândește despre mine, ce simte pentru mine această persoană, ce anume stă la baza manifestărilor celuilalt. Pentru acest lucru vă voi ruga să vă alegeți un simbol și avem numărul 1, soarele, numărul 2, steaua și numărul 3, luna. O să vă rog să alegeți intuitiv și până vă gândiți voi, vă anunț că vom utiliza jocul relațiilor, vom vedea exact care sunt energiile voastre, care sunt energiile celelalte persoane, vom vedea exact ce se întâmplă acolo și ce anume gândește această persoană despre voi, ce anume simte. Dar, de asemenea, vă precizez că sunt etalări pur generale, nu au cum să se potrivească perfect fiecăruia dintre voi, așa că vă rog mult să luați de aici doar mesajele care se potrivesc cu situația voastră și să lăsați tot aici mesajele în care nu vă regăsiți, deoarece cu siguranță sunt pentru alte persoane. Sper că v-ați gândit. Ok, să începem. Să vedem pentru cei cu soarele. Ce gândește, ce simte cealaltă persoană? Energia generală este un rege de cupe, 3 de spade, 3 de cupe și un rege de bâte. Poate discutăm aici despre un personaj care a fost înșelat sau un personaj care se află într-un trio. Poate să fie vorba de un bărbat dintr-o zodie de apă, rac, scorpion, pești, sau un bărbat cu o influență foarte, foarte mare. Hai să vedem exact despre ce este vorba. Care e situația? Valetul de bâte. Ce gândiți voi? Turnul. Ce simțiți voi? Împăratul. Ce stă la baza manifestărilor voastre? Regina de bâte. Ce stă la baza manifestărilor celuilalt? Eremitul. Ce simte cealaltă persoană? 5 de cupe. Ce gândește cealaltă persoană? 8 de spade. Interesant. Ca și energie generală, simt aici că cineva pur și simplu ori și-a dorit o aventură, ori încă mai este această atracție între voi. Poate încă mai sunt anumite mesaje de dragoste pentru unii dintre voi. Dacă nu e așa, pentru alții discutăm despre faptul că este o energie foarte puternică, erotică între voi, pentru unii. Și discutăm de asemenea despre noi activități pe care le faceți împreună. Ce gândiți voi? Voi gândiți că totul s-a cam dărmat, vă gândiți că pur și simplu ori nu prea mai sunt șanse, ori ceva în mintea voastră s-a schimbat în această perioadă și cu siguranță din acest motiv vedeți cealaltă persoană cu alți ochi, posibil să fi căpătat în voi mai multă încredere și posibil din acest motiv să fi devenit ceva mai autoritari și tocmai acest lucru să-i fi dărmat cupele celelalte persoane, să-i fi frânt inima. Acum poate discutăm de faptul că poate voi ori ați fost sub influența unei persoane, ori pur și simplu sunteți, dacă sunteți femeie, sunteți într-o perioadă în care poate vă simțiți foarte pozitivă, sunteți foarte plină de viață, încercați pe cât posibil să îi încurajați pe ceilalți, poate chiar pe celălalt. Celălalt să știți că este foarte debusolat în momentul de față. Și tot voi aici văd că poate aveți vreo zodie de foc puternică în astrogramă sau poate sunteți zodie de foc, nu știu să vă spun, simt aici energie de foc, poate e de la cealaltă persoană, poate e vorba de o persoană apropiată vouă. Ideea este că această regină de bâte de aici îmi spune despre această idee de a trăi la maxim. Este o femeie fatală, regina de bâte, să știți, dragii mei, și dacă stăm așa să ne uităm în exterior, este
un contrast foarte mare între energia voastră și energia celelalte persoane. Poate unii aveți de-a face cu o persoană mai în vârstă, poate discutăm despre o persoană mai înțeleaptă dacă nu e mai în vârstă, poate să fie o fecioară, dar nu e neapărat, repet. Însă cealaltă persoană să știți că se simte foarte rău din punct de vedere emoțional, cel puțin în ceea ce vă privește pe voi, simt așa că parcă ori nu se uită spre voi pentru că a avut niște dezamăgiri, pentru că a avut niște probleme și atunci încearcă pe cât posibil să găsească o explicație, încearcă pe cât posibil să se uite în acea zonă și parcă să vă lase pe voi în spate, parcă această atitudine autoritară îl îndepărtează pe celălalt. Sau cealaltă persoană posibil să simtă faptul că această atitudine a voastră foarte sigură pur și simplu îi cere prea mult. Pur și simplu îl face sau o face să se simtă cu cupele la pământ, cu inima la pământ. Ce gândește cealaltă persoană? Să știți că cealaltă persoană, cu acest 8 de bâte aici, gândește că își dorește mult să comunice cu voi. Poate își dorește chiar să se întâlnească, poate dorește să vă sune, dorește să vă trimită mesaje, dorește să comunice în acest sens. Însă, dragii mei, cei care ați ales soarele, să știți că cealaltă persoană în același timp se simte și atrasă din punct de vedere erotic față de voi. Posibil să fie doar acest lucru, să fie atrasă din punct de vedere, nu știu, al conversațiilor, să-i placă foarte mult conversațiile cu dumneavoastră, să-i placă foarte mult această idee de a comunica, să-i placă acest succes pe care poate îl are alături de dumneavoastră, însă emoțional vorbind nu se simte bine, emoțional vorbind ori ați dărmat voi niște cupe cândva, ori în momentul de față aveți o atitudine ceva mai rece, mai radicală. Pentru alții m-aș gândi că poate e vorba de un trio aici, poate dacă sunteți doamnă, poate ori aveți pe altcineva în minte, ori voi aveați impresia că este un bărbat mult mai puternic, dar de fapt s-a dovedit ca un pusnic, de fapt s-a dovedit un bărbat mult mai sensibil și un bărbat care este bărbat doar la nivel de cuvinte, ca să spun așa. Și cred că înțelegeți acest lucru. Pentru domni, scenariul e puțin diferit în sensul că poate la voi e vorba de o rivală, poate e vorba de o altă femeie care a intervenit, poate e vorba de o atitudine foarte fermă pe care ați luat-o și atunci cealaltă persoană, să știți că la fel simte că i-ați dărmat niște cupe, i-ați dărmat niște iluzii, i-ați dărmat niște idei, i-ați dărmat niște sentimente. Și cealaltă persoană, să știți că stă așa și se pur și simplu parcă se izolează, parcă nici nu vrea să mai aibă de-a face cu zona aceasta a trăirilor. Voi trăiți foarte intens aici totul, dar cealaltă persoană este destul de retrasă din toate punctele de vedere. Frumos, dragii mei, cei care ați ales numărul 1, etalarea cu soarele. Frumos! Eu vă pupăcesc, vă mulțumesc frumos pentru vizionare și să ne revedem cu bine și la alte filmări. Să vedem pentru cei care au ales numărul 2, pentru cei care au ales steaua. Să vedem ce gândește, ce simte cealaltă persoană față de voi. La baza pachetului avem judecata, asul de monede, asul de cupe și cavalerul de monede și puterea. Aici poate discutăm despre o relație la începuturile ei sau discutăm despre o împăcare. Dacă e vorba de o împăcare, e vorba de o relație mai veche, e vorba de o relație care a fost ceva mai stabilă. Dacă discutăm despre o relație nouă, e o relație care ori a izvorât dintr-o prietenie, ori vă cunoșteați de mult, ori ceva aici a fost.
Și în momentul de față poate ori culegeți roadele relației, roadele comportamentului vostru, roadele comportamentului celuilalt în momentul de față, dar pentru alții poate fi vorba chiar de această idee de împăcare, această idee de revitalizare a unei relații. Simt aici o maturitate totuși foarte mare. Nu știu acum dacă e o relație nouă, ori ați fost în altă viață, ori ceva s-a întâmplat acolo. Să vedem. Situația, regina de monede, ce gândiți voi, 4 de bâte, ce simțiți voi, valetul de spade, ce stă la baza manifestărilor voastre, 10 de cupe, ce stă la baza manifestărilor celuilalt, regina de monede, ce simte cealaltă persoană, 3 de bâte și ce gândește cealaltă persoană, 10 de bâte. Ok. După cum spuneam, eu simt pentru mulți dintre voi că discutăm aici despre o relație matură, despre o relație ajunsă la o maturitate din punct de vedere emoțional. Poate e o relație veche sau poate e o relație în care s-au spus multe, s-au făcut multe. Ce pot să văd? Văd că voi ori aveți familie, ori sunteți pur și simplu dominați de această idee de a avea o familie. Posibil cealaltă persoană ori să fie căsătorită, ori să fie foarte ocupată de zona aceasta financiară sau de zona socio-profesională, să fie preocupată în acest sens. Acum voi pur și simplu parcă vă doriți o petrecere, ori vă doriți o nuntă, vă doriți o oficializare, vă doriți o victorie și văd că sunteți foarte dispuși și faceți tot felul de demersuri, spionați în sensul că vă informați despre cealaltă persoană, vă informați despre ce gândește, ce simte cealaltă persoană. Cu valetul de spade aici mă gândesc că sunteți foarte curioși și o persoană care pur și simplu vă stârnește o curiozitate aparte. Cealaltă persoană, să știți că este foarte preocupată de zona aceasta financiară, de zona profesională pentru unii dintre voi. Pentru alții să știți că poate fi vorba de faptul că cealaltă persoană chiar își dorește o soție, dacă sunteți femeie, sau cealaltă persoană chiar își dorește o familie, la modul cel mai general vorbind. Și cealaltă persoană să știți că simte că parcă încă ori nu-i timpul să fie într-o relație cu voi, ori poate să fie vorba de faptul că parcă își dorește ceva mai mult și parcă vrea să mai aștepte. E adevărat, simte ca o primă victorie, îi place, se simte bine în compania voastră. Nu văd foarte multe cupe aici. Mai mult sunt bâte, mai multe acțiuni, mai multă pasiune, mai mult entuziasm simt aici. Poate o ușoară obsesie pentru unii dintre voi, dar cealaltă persoană, obsesia nu știu, e la voi, e la celălalt, n-aș ști să vă spun, dar acest 3 de bâte de aici din sufletul celelalte persoane vorbește foarte frumos despre o primă victorie, vorbește de faptul că cealaltă persoană se simte oarecum victorioasă, vede un potențial viitor alături de voi, simte că ați putea să fiți persoana respectivă, însă în același timp aici se simte pur și simplu, gândește că este ca o povară ceea ce vă doriți voi. Ori ideea aceasta de acte, ideea aceasta de petrecere, ideea aceasta de oficializare, ceva ce voi vă doriți aici, pentru cealaltă persoană este pur și simplu ca o povară, cel puțin așa percepe celălalt. Nu știu să vă spun acum dacă este chiar așa. Poate să fie vorba de un trio aici pentru unii dintre voi, să știți. Și asta e foarte interesant. Frumos, dragii mei, și la voi, cei care ați ales steaua numărul 2, vă mulțumesc, vă pupăcesc, vă iubesc și să ne revedem cu bine și la alte filmări.
să vedem pentru cei care au ales luna, ce răspuns au cărțile la întrebări. Ce gândește, ce simte cealaltă persoană față de cei cu luna, cei care au ales luna. La baza pachetului avem lumea, 2 de spade, soarele și nebunul. Ia ascultați voi și de la soare, că poate găsiți câteva mesaje importante și de acolo. Nu știu de ce mi-a venit să vă spun acest lucru. Ok. Simt aici că e o relație care ori are un copil la mijloc, ori are legătură cu zona aceasta a copiilor. Pentru unii dintre voi, pentru alții discutăm despre un proiect sau despre o relație care a fost sau care este mai mult de prietenie, ca să spun așa. Și e o relație în care, sau e o perioadă în care ori voi, ori cealaltă persoană pur și simplu nu exteriorizează ceea ce simte. Pur și simplu parcă își închide inima. Și văd aici lumea, un final de ciclu, o încheiere de karmă, o încheiere a unei etape din această relație a voastră. Hai să vedem exact despre ce e vorba. Situația, 6 de spade. Ce gândiți voi? Steaua. Ce simțiți voi? Puterea. Ce stă la baza manifestărilor voastre? Cavalerul de monede. Ce stă la baza manifestărilor celuilalt? Cavalerul de cupe. Ce simte cealaltă persoană? Spânzuratul. Ce gândește cealaltă persoană? 5 de spade. Ok. Aici e cu multă comunicare, din ce văd eu. Între voi s-a produs o mutare, o schimbare. Ori cineva a plecat la un drum, ori discutăm despre o relație anume care a devenit așa mai închisă, cineva nu prea a mai comunicat. Sau poate să fie vorba de o relație care e mai mult pe zona internetului. Ce gândiți voi? Voi aveți foarte mari speranțe referitor la această persoană. Pur și simplu este o persoană care vă este destinată și în același timp și voi aveți anumite misiuni în viața celelalte persoane. Dar pentru voi adevărat, relația, să știți că se simte mult mai intens. Această carte, Puterea din sufletul vostru, îmi spune că aveți o forță interioară fantastică, voi cei cu luna. Poate sunteți până în 40 de ani, unii dintre voi. Alții poate pur și simplu aveți de-a face cu zona aceasta a finanțelor, a banilor. Alții dintre voi pur și simplu sunteți pregătiți să pur și simplu să urcați mai sus din punct de vedere socio-profesional și sunteți pregătiți să urcați împreună cu această relație. Doar că, dragii mei, cealaltă persoană, să vă spun sincer, nu prea este pregătită. Nu-mi dați acolo dislike, că eu vă spun sincer ce văd în cărți. Cealaltă persoană, pentru unii dintre voi, repet, sunt etalări pur generale, mai spun și altă variantă după. Și de ce spun acest lucru, că cealaltă persoană nu este prea pregătită? Pentru că, în primul rând, e într-o perioadă în care e nevoie să învețe o lecție, pentru că cealaltă persoană este blocată momentan din punct de vedere emoțional. Cealaltă persoană se simte blocată de către această putere fantastică pe care voi o aveți la nivel interior. Se simte blocată de această energie debordantă pe care voi o emanați în exterior. Este o energie foarte bună, nimeni nu spune că nu. Doar că cealaltă persoană se simte pur și simplu, poate spânzurată, da? Se simte legată de mâini și de picioare, se simte blocată, parcă nu se poate exterioriza. Dacă sunteți femeie, înseamnă că sunteți o femeie foarte puternică și atunci e normal. Bărbații, dacă sunt mai slabi decât voi, normal se simt inferiori. Dacă sunt mai puternici, nu or să se simtă inferiori. În acest caz, e vorba de un asemenea scenariu. Și cealaltă persoană, în primul rând, e nevoie în această perioadă cel puțin
să învețe să vadă lucrurile într-o altă manieră, să vadă lucrurile într-un alt unghi, să vadă lucrurile dintr-un alt punct de vedere. Și ce gândește cealaltă persoană vis-a-vis de voi, dragii mei, cealaltă persoană, să știți că se gândește la faptul că parcă îi faceți o nedreptate, parcă aveți mai multe arme, parcă ceea ce se întâmplă nu e drept, parcă ceea ce gândiți voi sau faptul că este într-o asemenea situație în care e nevoie ori să se lase ghidat de voi, ori depinde de ceva în legătură cu voi, pur și simplu nu-i convine deloc celelalte persoane și se simte neîndreptățit, gândește că i-ați făcut o nedreptate, gândește că aveți mai multe arme decât trebuie, dar pentru alții dintre voi poate să fie vorba și de o nedreptate pe care cealaltă persoană este conștientă că vă face, însă o face pur și simplu din frustrare pentru mulți dintre voi. La baza manifestărilor celelalte persoane este cavalerul de cupe. Să știți că cealaltă persoană, vedeți, vine spre voi cu această ofertă de iubire, vine spre voi cu idei, cu sentimente. Problema este că nu le poate manifesta până nu învață această lecție. De nicio culoare nu le poate manifesta și de aceea poate s-a produs această schimbare, această mutare în relația voastră, tocmai pentru a reuși ca cealaltă persoană să învețe o lecție, să învețe să vadă lucrurile într-o altă manieră, să vadă lucrurile dintr-un alt unghi. Și da, sunteți pe un final de ciclu, eu nu spun că vă despărțiți, poate să fie vorba de o etapă în care ori sunteți la distanță, ori e o etapă în care se produc schimbări în relația voastră, tocmai pentru a reuși, dragii mei, să ajungeți la un consens cu persoana iubită, pentru a reuși tocmai să se producă această schimbare în viața celuilalt, pentru ca voi să mergeți mai departe spre ceea ce vă doriți, că voi vă doriți stabilitate, cealaltă persoană momentan nici la stadiul de a-și manifesta sentimentele nu este. Voi nu aveți nicio problemă, vă manifestați sentimentele, spuneți lucrurilor pe nume, sunteți foarte dezvolți din ce simt din cărți. Cealaltă persoană nu e așa. Cealaltă persoană este mult mai slabă decât voi și posibil să vă țină nițel în urmă. Probabil din acest motiv s-a și produs această schimbare între voi sau s-a nimerit ca această relație să fie la distanță pentru alții dintre voi, tocmai pentru ca voi să puteți avansa, să nu fiți ținuți în urmă de acest personaj de aici, din viața voastră. Frumos și la voi, dragii mei, cei cu luna, vă mulțumesc, vă pupăcesc, vă iubesc și să ne revedem cu bine și la alte filmări.